Fecioară, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Minunat este Dumnezeu întru Sfinții Săi, Dumnezeul lui Israel. Luând viață în locul morții, săltați locuind în locașurile cele cerești, prea lăudaților mucenici ai lui Hristos, Dumnezeu. Sufletele lor într-o bunătăți se vor sălășlui și seminția lor va moșteni pământul. Cel ce stăpânești moartea și viața, odihnește cu Sfinții Tăi, Hristoase, pe cei ce s-au mutat din viață cu credință. Din chit pe prorocul ai zbăvit, iar pe mine din adâncul păcatelor mă scoate, Doamne, și mă mântuiește. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea Sfânta, Curata, Prea Binecuvântata, Slăvită, Stăpâna noastră, de Dumnezeu Născătoarea și Pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții pomenindu. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi încine și unii prealții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Noastre, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Yeah.
Aleluia.
din întuneric, o vedem pe Preasfânta Fecioară, că aprinzând în sine lumina cea nematerialnică, povățuiește spre cunoașterea lui Dumnezeu pe toți, luminându-ne mintea cu strălucirea ei. Și primind cinstire prin cântarea aceasta, bucură-te, raza soarelui celui duhovnicesc, bucură-te, strălucirea luminii celei neapuse, bucură-te, fulgerul care luminezi sufletele, bucură-te, ceea ce îi îngrozești pe vrăjmași ca un tunet, bucură-te, cea din care a răsărit strălucirea cea cu multă lumină. Bucură-te, ceea ce a izvorât râul cel cu ape multă. Bucură-te, ceea ce ne-a înfățișat chipul cristăliței. Bucură-te, ceea ce curățești din tineciunea păcatului. Bucură-te, baie care speli conștiința. Bucură-te, paharul care dai gust bucuriei. Bucură-te, mirosul bunei miresme al lui Hristos. Bucură-te, viața veseliei cele de taină. Bucură-te, mireasă pururea fecioară. Venit singur la cei ce se îndepărtaseră de harul lui. Și rupând zabisul, audă de la toți așa, aliluia. Biserică însuflețită, că locuind în pântecele tău, Domnul care ține toate cu mâna, a sfințit, a slăvit și a învățat pe toți să strige ție așa. Bucură-te, cortul lui Dumnezeu, cuvântul! Bucură-te, Sfântă, mai mare decât Sfânta Sfintelor! Bucură-te, chivot polit cu Duhul Sfânt! Bucură-te, comoara neîmpuținată a vieții! Bucură-te, coroana scumpă a împăraților binecredincioși!
Bucură-te, lauda de cinste a preoților evlavioși! Bucură-te, turnul bisericii cel neclintit! Bucură-te, zidul împărăției cel nebiruit! Bucură-te, cea prin care se înalță biruințele! Bucură-te, cea prin care cad vrăjmașii! Bucură-te, tămăduirea trupului meu! Bucură-te, mântuirea sufletului meu! Bucură-te, mireasă pururea pe care! Pe cuvântul cel mai sfânt decât toți ființii, primind acest dar de acum, izbăvește de orice ispită și scoate din chinul cel ce va să fie pe toți cei ce împreună cântă Aleluia! Aleluia! Care ai născut pe cuvântul cel mai sfânt decât o sfinții, primind acest dar de acum, izbăvește din orice ispită și scoate din chinul cel ce va să fie pe toți cei ce împreună cântă Aleluia! Aleluia! Pe cuvântul cel mai sfânt decât toți ființii, primind acest dar de acum, izbăvește din orice ispită și scoate din chinul cel ce va să fie pe toți cei ce împreună cântă Aleluia! Să-i zică născătoare de Dumnezeu, bucură-te! Și împreună cu glasul cel netrupesc, văzându-te pe tine, Doamne, întrupat, s-a spăimântat și a stat înainte, strigând către dânsa unele ca acestea. Bucură-te, cea prin care răsare bucuria! Bucură-te, cea prin care pere blestemul! Bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut! Bucură-te, izbăvirea de lacrimi a Evei! Bucură-te, înălțime întru care cu anevoie se suie gândurile omenești! Bucură-te, adâncime care nu te poți vedea lesne nici cu ochii îngerești! Bucură-te că ești tronul împăratului, bucură-te că porți pe cel ce poartă toate. Bucură-te steaua care arăt soarele, bucură-te pântecele dumnezeieștei întrupări. Bucură-te cea prin care se înnoiește făptura, bucură-te cea prin care prunc se face păcătorul. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară!
seară, în această lună, în ziua 28-a, facem pomenirea preacuviosului părintului nostru Ilarion cel Nou, egumenul mănăstirii Palechitului. Tot în această zi, pomenirea preacuviosului părintului nostru Ștefan Mărturisitorul, făcătorul de minuni, care pentru dreapta credință în Surghiun s-a săvârșit. Tot în această zi, pomenirea Sfântului Irodion, unul din cei 70 de ucenici. În sâmbăta din săptămâna a cincea Apostolului Mare, se prăznuiește imnul acatist al Preasfintei Stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoare și Pururea Fecioara Maria. Pentru rugăciunile apărătoare și nebiruitei Maicii Tale, Hristoase Dumnezeule, scapă-ne și pe noi de nenorocirile ce ne înconjoară și ne miluiește pe noi, ca un singur iubitor de oameni. Legătos, n-am slujit făptorii înțelepții lui Dumnezeu, fără numai făcătorului, ci groaza focului, bărbătește călcându-l, s-a bucurat cântând, prea lăudate, Dumnezeul părinților și Doamne, bine ești cuvântat. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne, pe Tine Te lăudăm, grăin, bucură-Te carul soarelui celui înțelegător și vița cea adevărată, care ai crescut strugurile cel copt, din care curge vinul ce veselește sufletele celor ce Te slăvesc pe Tine cu credință. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Ceea ce ai născut pe Vindecătorul tuturor oamenilor, bucură-Te, Mireasă Dumnezeiască, toiagul cel de taină, care a înflorit floarea cea neveștejită, bucură-Te, Stăpână, prin care ne umplem de bucurie și moștenim viața. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Nu poate, Stăpână, limba aritorească să Te laude pe Tine că Te-ai înălțat mai presus de Serafim, născând pe Hristos Împăratul, pe care roagă-L să ne izbăvească din toată nevoia pe noi cei ce ne închinăm Ție cu credință. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Marginile lumii Te laudă pe Tine, Te fericesc și cu dragoste cântă Ție. Bucură-Te, carte în care a fost scris cuvântul cu puterea Tatălui, ceea ce ești curată, pe care roagă-L Născătoare de Dumnezeu ca să scrie în cartea vieții pe robii Tăi. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Plecăm genunchii inimii noastre, noi robii Tăi, și ne rugăm Ție, pleacă urechea Ta, ceea ce ești curată, și ne miluiește pe noi, cei ce suntem cufundați pururea în necazuri, și apără de toată robia vrăjmașului cetatea Ta, Născătoare de Dumnezeu. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Prealuminată adunare a dumnezeieștilor Tăi mucenici, mult milostive pentru lumina Ta cea neapusă acum viețuiesc, cu rugăciunile lor dăruiește tuturor luminare și iertare de păcate, Hristoase. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cât este de frumoasă vremea postului pe care ne-ai dăruit-o nouă, Doamne, pentru care milostivește-Te spre sufletele noastre ca un bun, pentru rugăciunile Sfinților mucenici, care au iubit pătimirile Tale cele frumoase și cinstite. Doamne, odihnește cu drepții pe adormiții robii Tăi, pe robii Tăi care au trecut viforul vieții, cel cu multă durere îndreptează limanul vieții, Stăpâne, ca să strige cu toți aleșii Tăi, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Ceea ce ai născut pe Dădătorul Legii, roagă-L Pururea Fecioară să ridice acum toate fără de legile celor ce binevoiesc ca să vârșine voința Dumnezeiescului post. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Binecuvântat ești Dumnezeule, Cel ce-a arătat viteș pe mucenicii cei ce au pătimit pentru Tine, care ești prea lăudat și prea slăvit. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Binecuvântat ești Dumnezeule, Cel ce ai dăruit nouă rugători către Tine pe purtătorii de lupte, care ești prea lăudat și prea slăvit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Binecuvântat ești Dumnezeule, Cel ce ești cunoscut unul după fire și în trei persoane, Cel prea lăudat și prea slăvit.
și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântat ești, Dumnezeule, Cel ce te-ai născut fără de sămânță și pe ceea ce te-a născut te-a arătat-o curată, Cel prea lăudat și prea slăvit. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Binecuvântat ești, Dumnezeule, Cel ce ai astupat gura fiarelor și ai stins focul spre lauda sfinților tăi, Cel prea lăudat și prea slăvit. Fericiți sunt, Doamne, cei pe care i-ai ales și i-ai primit. Binecuvântat ești, Dumnezeule, Cel ce ai mutat de la moarte la viață, ceea ce este fără de sfârșit, pe cei ce te-au slujit ție cu credință în viața aceasta. Pretinerii cei binecredincioși și în cuptor nașterea născătoarei de Dumnezeu i-a mântuit, atunci fiind închipuită, iar acum lucrată, pe toată lumea ridică să-ți cânte ție, pre Domnul lucrurile lăudați și-l prea înălțați întru toți vecii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! În pântă ce ai primit pe cuvântul, ai purtat pe Cel ce poartă toate și ai hrănit cu lapte ceea ce ești curată, pe Cel ce hrănește toată lumea cu bunăvoire, căruia cântăm curată, pe Domnul lucrurile lăudați-L și-L prea înălțați întru toți vecii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Moise a cunoscut în rug taina cea mare a nașterii tale preacurată fecioară, iar tinerii mai înainte au închipuit aceasta mai luminat în mijlocul focului stând și fiind nearși, pentru aceea te lăudăm pe tine întru toți vecii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Noi, cei care mai înainte pentru înșelăciune eram dezbrăcați, acum ne-am îmbrăcat în haina nestricăciunii prin nașterea ta, iar cei ce ședeam într-un tunericul păcatelor, am văzut lumină fecioară, ceea ce ești locași luminii, pentru aceea te lăudăm întru toți vecii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Cei morți prin tine viază, că ai născut viața cea într-un ipostas. Cei ce mai înainte eram muți, acum grăiesc bine, leproșii se curățesc, bolile se alungă și mulțimea duhurilor celor din văzduh se biruiește, Fecioară, ceea ce ești mântuirea oamenilor. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Ceea ce ai născut mântuirea lumii, prin care ne-am ridicat de pe pământ la înălțime, bucură-te, cea cu totul binecuvântată, care ești acoperământ și putere, zid și tărie celor ce cântă curată, pe Domnul lucrurile lăudați-L și prea înălțați-L întru toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu. În chip neînțeles se împarte trăimea și rămâne neîmpărțită ca un Dumnezeu, pe aceasta o prea înălțăm întru toți vecii, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioara a născut prunc, căci Dumnezeu s-a făcut om din trânsa, tot trupul să-L laude întru toți vecii. Minunat este Dumnezeu întru sfinții Săi, Dumnezeul lui Israel. Stâlpii ai vitejiei s-au arătat mucenicii, veselindu-se pentru căderea diavolului, lăudând pe Hristos și prea înălțându-L întru toți vecii. Sufletele lor întru bunătăți se vor sălășlui și seminția lor va moșteni pământul. Învrednicește-ne, Doamne, în sânul lui Avraam, pe robii Tăi care, cu credință și cu nădejde, s-au mutat la Tine. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l pre dânsul întru toți vecii, pe Făcătorul la toată făptura, de care se înspăimântează îngerii, cântați-l popoare și-l prea înălțați întru toți vecii. Duhul meu de Dumnezeu, Mântuitorul meu, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită, fără de asemănare,
decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu, te mărim. Că a căutat spre smerenia roabei sale, că iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt numele Lui și mila Lui în neam și în neam, spre cei ce se tem de El. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Făcuta tărie cu brațul său Domnul, risipita pe cei mândri în cugetul inimilor. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Curăța pe cei puternici de pe scaune și-a ridicat pe cei zmeriți, pe cei flămânzi i-a umplut de bunătăți, iar pe cei bogați i-a scos afară de șerți. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Luata pe Israel, sluga sa, ca să pomenească mila, precum a grei către părinții noștri, lui Avram și seminției lui până în veac. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne, izbăvește-ne pe noi, Fecioară, de ispită, de nevălirile vrăjmașilor și de orice altă pedeapsă care vine asupra oamenilor pentru mulțimea greșelilor lor, ca să cântăm ție noi credincioșii, bucură-te prin care noi facem pururea părtași bucuriei celei de-a pururea. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne, săvârșind praznic mucenicesc, să săltăm astăzi cu cântări popoare, cântând lui Hristos, Dătătorul de răsplată, care le-a răsplătit lor biruința asupra vrăjmașilor, pe acesta cu cântări să-L slăvim. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, cu unghii de fier zgâriați fiind și cu săbii, fiindu-vă tăiate mădularele, v-ați unit cu Hristos prin dragoste prealăudaților mucenici pentru aceasta,
bucurându-vă acum în ceruri, rugați-vă pentru noi toți. Isaie, dânsuiește, Fecioara a avut în pântece și a născut fiul pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul. Răsăritul este numele Lui, pe care le-ai slăvindu-L, prefecioara ofericim. Cuvine se cu adevărat să te fericim pre tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru. Ceea ce ești mai cinstită decât cherubimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pre tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenii, Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pre noi încine și unii pre alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Taina cea din veci se cunoaște astăzi că Dumnezeu cuvântul se face Fiul al Fecioarei Maria. Pentru milostivire și Gavril vestește bucuria vestirii celei bune, cu care împreună să cântăm toți, bucură-te, Maica Domnului! Aghiam, toată suflarea să laude pre Domnul, lăudați pre Domnul din ceruri, lăudați pre cei de sus, ție
ceasusă și neștiută de îngeri, Arhanghelului Gabriel îi se încredințează și către tine acum vine ceea ce ești una bună și porumbiță curată și chemară neamului nostru și strigă către tine, preasfântă. Bucură-te și te gătește prin cuvântul acesta să primești pe Dumnezeu cuvântul în pântecele tău. Lăudați-L pe El în timpane și în hore, lăudați-L pe El în strune și în organe. Palat purtător de lumină, ți s-a gătit ție, Stăpâne, pântecele cele prihănit al dumnezeieștii fiice, pogoară-te, vino la dânsa și miluiește făptura ta, împotriva căreia a dus război vrăjmașul, și care a fost ținută robie de cel viclean și a pierdut frumusețea cea din tâi și așteaptă pogorârea ta cea mântuitoare. Lăudați-L pe lânchim vale bine răsunătoare, lăudați-L pe lânchim vale de strigare, toată suflarea să laude pre Domnul. Gavril, arhanghelul de față, vine către tine și-și zice ție, ceea ce ești cu totul nevinovată, bucură-te, deslegarea blestemului și ridicarea celor căzuți. Bucură-te ceea ce singură ai fost aleasă lui Dumnezeu. Bucură-te norul cel însuflețit al soarelui, care primești în pântece pe cel neîncăput, care se va sălășlui în pântecele tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Auzit răscătoarea de Dumnezeu, limba pe care nu o știa, își grăia către dânsa arhanghelul cuvintele bunei vestiri. Deci, privind vestirea cu credință, te-a zămizdit pe tine Dumnezeu cel mai înainte de veci. Pentru aceea și noi, bucurându-ne, grăim ție, Dumnezeule cel ce te-ai întrupat dintr-însa, fără de schimbare, dăruiește lumii pace și sufletelor noastre mare milă. Dumnezeu și pe pământ
să fac voia ta, că tu ești Dumnezeul meu. La tine este izvorul vieții, într-o lumină ta vom vedea lumina. Pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne
poezii, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Rugăm pentru preafericitul părintele nostru Daniel, Arhiepiscopul Bucureștilor, Mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitorul tronului Cezarei Capadociei și Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru preasfințitul Părinte Ieronim Sinaitul, Episcop Vicar Patriarhal, pentru sănătatea și mântuirea lor.